Această vizită este cu siguranță încă un pas spre consolidarea relației speciale, privilegiate, care există între Republica Moldova și România. După cum cunoașteți, pe 27 aprilie am aniversat 5 ani de la semnarea declarației comune între Republica Moldova și România, prin care s-a lansat parteneriatul strategic în susținerea integrării europene a Republicii Moldova. Aș vrea să evidențiez și poziția fermă a României exprimată în cadrul summitului Parteneriatului Estic de la Riga, exprimată de către domnul președinte Klaus Iohannis în susținerea perspectivei europene a Republicii Moldova și altor țări din Parteneriatul Estic care doresc să avanseze în parcursul european și prin susținerea principiului diferențierii și a mai mult pentru mai mult în facilitarea reformelor pro-europene. Iată, se întâmplă ca și de data aceasta să vin după niște alegeri în Republica Moldova, alegeri care, iată, reconfirmă din punctul de vedere al meu faptul că există o alegere clară a cetățenilor Republicii Moldova pentru valorile europene, pentru parcursul european al Republicii Moldova, cu, evident, așteptările de rigoare din partea autorităților, din partea guvernului de la Chișinău. Este un prilej foarte bun pentru a analiza proiectele bilaterale pe care le avem, mai ales cele de interconectare despre care și doamna ministru a menționat, să facem un schimb de opinii cu privire la situația regională, care este una destul de complicată și avem obligația să ne pregătim pentru evoluțiile care urmează și iarăși astăzi și doamna ministru și eu urmează să discutăm cu omologul nostru ucrainian, pentru că plănuim și o trilaterală la nivel de ministru de externe România, Republica Moldova, Ucraina și să discutăm sigur și despre contextul politic de la Chișinău. Sperăm ca un nou guvern să se formeze cât mai curând cu putință, pentru că este extrem de necesar acest lucru pentru stabilitatea Republicii Moldova. Este foarte important să subliniez din nou angajamentul continuu al României pentru parcursul european al Republicii Moldova, chiar dacă summitul de la Riga nu a adus poate acele rezultate vizionare pe care și noi și Republica Moldova și poate și alte state din parteneriatul estic le-au sperat. Totuși, perspectiva europeană nu o poate lua nimeni, Republicii Moldova. Trebuie să subliniez în acest context importanța pe care o are consolidarea voinței politice a Chișinăului de avansare pe direcția procesului de reformă prin aplicarea acordurilor de asociere și de liber schimb. Este nevoie să se mențină ritmul de execuție a proiectelor de anvergură bilaterale pe care le-am declanșat deja, mai ales pe cele cu caracter energetic. Mă refer la continuarea gazoductului Iași-Ungheni, dar și la liniile de conectare electrică care sunt în curs de proiectare.